Hei, salutare tuturor, eu sunt Xenia, iar acesta este primul meu video pe canalul acesta de YouTube. Pe acest canal o să vedeți foarte mult Adobe Roblox și ocazional și alte jocuri cum ar fi Tower of Hell sau jocuri cu parkour. Ok, pentru primul video pe acest canal de YouTube m-am gândit să vă arăt inventarul meu, căsuța mea și mai multe lucruri. Și haideți să începem. Prima dată o să vă arăt inventarul meu. Nu am foarte multe lucruri bune, dar am câteva legendare. Haideți să vedem. Sunt colecționare de peturi old. Ok, vreau să-mi fac Neon Dragon, așa că am luat unei prietene foarte bune de-ale mele să-mi crească un dragon. Ok, acestea sunt peturile mele, sunt colecționare de peturi old. Vreau să am toate peturile din joc. Mai îmi trebuie peturi old. În afară de legendare mai îmi trebuie decât Lion. Ok, să țineți în comentarii dacă aveți oferte pentru aceste peturi. Vă dau peturi old, pe care nu le-am dublură. Petwear, strollere, food, am destul de multe lucruri la food. Multe poțiuni. Vehicles, toys. Am câteva toys-uri rare care nu mai există în joc, cum ar fi balloons sau Ice Cream Plush. Nu am văzut în viața mea Ice Cream Plush. Panda Frisbee, Candle, Horse Plush, Marsh Plush și două Monkey Box-uri, mai multe, dar le-am dat la trade. Ce am doar cu două. Ok, acum haideți să mergem. Aceasta este căsuța mea. Am decât o casă. Change House, My Family House, care este roz. Haideți să o facem albastră, pentru că, da, de ce nu? Ca Frost Dragonul meu. Ok, haideți să-mi scot Frostul și să intrăm în căsuța mea. Am destul de mult timp, dar am mobilat-o și îmi place foarte mult. Aici am încercat să fac zona de peți, unde avem un pătuț și două boluri, unul de apă și unul de mâncare. Aici avem un mic copăcel. Aici o masă la care pot sta. Foarte drăguț. Aici o canapea foarte comodă, la care pot sta. Și un televizor care e transparent. Oh my god, e foarte mișto. De obicei lasă aprins. Ok, hai să intrăm pe aici. Aici avem baia. Hai să deschidem ușa și să o închidem la loc. Am pus două dușuri pentru că sunt rapide. Aici o oglindă, ghiveta, toaleta și aici am pus 3 lumânărele și un de ăsta de prosoape. Ok, închidem ușa să trecem prin ea. Aici avem o mică măsuță, o foarte drăguță cu un scaunel la care pot sta. Aici e bibliotecă cu cărți, o veioză și aici este bucătăria. Aici am gogoș și o lampă gogoașă, un frigider și un aragaz. Aici am și o chestie din asta în care îmi pun eu toate lucrurile astea. În fine, am aici multă pizza, pot să-mi iau foarte multă pizza. În fine, haideți să trecem la etajul următor, unde am încercat să fac ceva modern. Aici am pușculița mea, unde am 4135 de bănuți. Să țineți în comentarii dacă vreau să-mi iau o casă și să vă dau ad builder. Da, mai și prietenii mei, și ca să puteți să construiți și voi ceva, nu o căsuță pe care mi-o voi lua. Un pat de bebe, un fotolul pe care pot sta și în spatele lui o lampă. Mi se pare foarte mișto zona asta. Și un pat de adulți care mi se pare foarte tare. Ok, cam asta a fost și cu căsuța mea. Astăzi vreau să cresc puțin Flyable Rideable Dragon și să-mi fac și o copil. Ok, să-mi scot Flyable Rideable Dragon. Haideți să vă arăt și toate outfiturile mele. Numărul 1, care este acest outfit, primul meu outfit făcut. Numărul 3, pentru că numărul 2 l-am șters. Acesta este numărul 4. Numărul 5. Foarte tare outfitul ăsta. Billie Eilish. Outfitul Billie Eilish, da. Multă provocare și trebuie să fac pe TikTok. Apropo, urmăriți pe TikTok, o să fie primul link în descriere. Put on outfit, 2 inimioare. Acesta este outfitul. Îl folosesc pentru hide and seek și când mă joc cu sora mea hide and seek, da. Green. Îmi place foarte mult acest outfit. Trash. E foarte tare outfitul ăsta, e amuzant.
cătă. Da, acest outfit a fost făcut gen stop, știți? Adică dau la nume reală general și zice stop și eu trebuie să-mi pun acel lucru. Și asta mi-a ieșit. Goală, acest outfit pe care mi-l fac cum vreau eu și cătă 2, adică tot de genul. Haideți să ne punem și noi acum outfitul numărul 5 și stăm cu el. Acesta este outfitul. Da. Hai să ne punem și să ne punem așa Little Princess, vedem. Little Princess. Apropo, Princess, nu? Princess am zis. Urăsc schemerii. Dream petul meu este giraf. Și, da, asta, dacă mi-aduc ceva, dacă voi să vă spun ceva, o să vă spui parcursul acestui video. Ok, mai am foarte puțin și fac postin. Și prietena mea tot așa tinul are, deci, da. Să mi-l fac foarte repede neon. Să-l fac probabil pentru un videoclip de YouTube. În fine, haideți să mergem și noi în mijloc să vedem cine este. O să fac un videoclip separat în care o să mergem pe la toate magazinele și toate shop-urile. Oh my god, Nian Rhino, Nian, oh my god, nu cred. O să mergem pe la toate shop-urile și pe la toate magazinele să vedem cât costă fiecare obiect și dacă este old sau nu e old, pentru că aș zice că acest Rainbow Stroller și Tron Stroller sunt old și Car Stroller, dar de fapt ele nu sunt old. Și mai multe lucruri nu sunt old. Ok, văd că primesc trade-uri. Hai să acceptăm. Haideți să punem acest Fly Ride. Ok, Dragon. Pentru un dog, nu. Da. Shiba Inu Fly B. Chocho Train. Dar nu vedea decline la toate trade-urile. Ok. Hai să mergem și la pet să vă arăt mai exact ce peturi îmi lipsesc. Chicken-ul nu l-am, din păcate. Dăm. Lion-ul care este old pet. Aici am câteva peturi ultra rare. Și legendare n-am. Foarte multe legendare nu am. Dar e ok. În fine, haideți să îi dăm de mâncare micuțului meu dragon. Feed. Îi dăm o pizza fără ingrediente. Dar coca. Haideți să mănânc și eu, pentru că și mie mi s-a făcut fomică. Ok, am ieșit. Haideți să mergem și la locul de joacă. Mă voi da flyable. Vreau o pizza. Scrieți-mi în comentarii dacă vreți să ne întâlnim sau să vă dau ad. Sau scrieți-mi în comentarii cum vă cheamă ca să vă dau ad. Vreau să dau trade-uri cu acest Big Brew Potion. Ok, și voi adăuga și astea. Din astea și o poțiune de Hyper Speed. Pentru că, da, nu am frog. Ba da, am o frog. Ba da, am. Oh, Cracked Egg. Hai să scoatem și să adăugăm două așa și două din astea așa, ok. Deci că este un trade foarte bun. Sper să nu dea decline. Ok, da decline, da. Voi da din nou trade pentru că, da. Îmi voi pune acel Big Brew Potion pentru că n-am dat banii pe el și... Da. Îmi voi pune același lucru și sper să pună Cracked Egg-ul înapoi. A pus o pumă. Ok, vă că a scos din nou o pumă. Nu înțeleg ce tot vrea de la mine, ce să-i pun. Videoclipurile vor fi de cam 15 minute. Mai gădeți-o cât este crescut Tin. În fine, nu ți dăm trei acestei fete. Ok. Haideți să ne dăm și noi asta pe off. Player Interaction Icon pentru a vedea și noi bulinuțele acestea. Pentru că le-am dat pe off. Haideți dăm 3 la cineva să... sper să ne dea accept această fată. Ok, la decline.
Da. Dacă reușim până la sfârșitul acestui videoclip, voi cumpăra și un cracked egg sau ceva. Vom cumpăra ceva să-l deschidem, pentru că, ce nu? Eu bag Robux și haideți să vă arăt. Ok, stai puțin să fac. Da decline! Doamne, dar de ce ai dat decline? Ești foarte ciudată, fată, uite. De ce ai acceptat, că nu înțeleg? Ți-am pus încă nimic. Și dă decline, bineînțeles. Hai să punem la ultimul. Ok, cred că să dea decline pentru că am pus doar poțiuni. Haideți să scoatem și să punem cotton candy care e old. Da, haideți să vă arăt acum și avatarul meu din viața reală. My Roblox avatar. Acesta este deocamdată, mi le schimbam 3 outfit-uri care îmi plac, 5 de fapt. Tu de ceva de genul care îmi plac foarte mult și le cam port. Ok, I need some sleep. Haideți să punem poțiuni. Și să mergem la școală să dormim. Ok, o pumă care e full ground. Am scos acel Big Brew Potion. Nu știu dacă pronunț chiar corect, dar e ok. Pentru o pumă se merită, pentru că este full. Scos, hai să dăm de decline. Oh my god, vreau să dau 3 fetele, stai. S-a făcut dragonul meu postin. Super. Nu mai prins-o pe fata aceea, mă bucur că s-a făcut postin. Cum doar acest postin trebuie crescut și după am terminat. Și sper să termine și prietena mea, dragonul. În fine. Ok. I'm thirsty, feed. Sper să fac, adică sigur o să fac, dacă nu mă duc acasă să sparg pușculița și să iau câțiva bonuri de acolo pentru a putea lua chocolate lab și un oxygen can. Haideți să adăugăm. Așa pe adăuga. Pe spune decline. Este foarte bine. Da. Am 321 de bănuți. Am acceptat. Big Brew Potion, a dat decline. Hai să dăm reset creator. Near Ride Dingo. Și scoatem acest pet. Și să spargem pușculița. Ok, am luat ceva buget. Dar trebuie să ne fie de ajuns. Am 341 de bănuți. Acum haideți să mergem. Tot nu mi-ajung. Trebuie 350 de bănuți. Deci merg înapoi la pușculiță. Ok, acum am 351 de bănuți. Acum chiar că mi-ajung să-mi iau un cracked egg. Nu cred că o să-mi pice legendară pentru că este foarte rar să-mi pice legendară din cracked egg, dar haideți să încercăm. Hai să-mi scot Frostul pentru că este norocos. Trimit un trade. Pun Frostul. Da, am înțeles. Ride. Ne luăm. Băi, cracked egg. Ok, mi-am cumpărat acest cracked egg. Haideți să-i dăm apă să bea de aici. Chiar dacă nu are nevoie. Vom lăsa aici până facem primul trece. Hai să ne schimbăm în părinți. Scoatem din nou cracked egg-ul și îl punem aici la apă până ieșim noi afară. Pentru că se zice că e cu noroc. Chiar aș vrea unicorn pentru că mi-ar fi fără de folos unicornul acum. Vreau să-mi pice unicorn sau dragon. Uite cum de amuzant sare. În fine, haideți să luăm și acest cracked egg acum. Sunt curioasă să văd ce primesc pe el, pentru că... Da, ok, it's time for school, îl voi duce la școală acum. Să dăm trade la oameni, dacă nu voi primi niciun trade, voi da eu trade-uri. Să vedem cine dă lumea pentru acest cracked egg, din care se poate pica chiar și legendară. Da. Mi-am picat de 2 ori legendară. Primesc o pumă, da, care o cheamă Adriana, dar nu, sorry, ok, gata, nu decline.
Nu știu, se întâmplă uneori cu lagul acesta. Fi voi reveni după ce are nevoie de altă misiune. Ok, este thirsty, așa că am venit, este sete, așa că de asta am venit cu el aici la pet, pentru că zice că este norocos să fi să bea apă de aici. Este un pet norocos și bun. Ok, am făcut deja 2 misiuni. Am venit din nou aici la pet să bea apă pentru că are s-a făcut sete. Oh my god! De câte ori se face sete? Ok, cred că mai are nevoie de una sau de 2 misiuni. Așa că aștept. Apropo, acesta este username-ul meu pentru că știu că se strâng foarte multe comentarii care să mă întrebe care este username-ul meu. Acesta este... Ok, haideți să mergem și la camping. Crackhead, unde ești? Ok. O, te voi lua în brațe. Ok, am ajuns la camping și o să-l pun la somn. Să vedem ce-mi pică. Sper să-mi pice măcar un pet ultra rar. Sau rar. Ok, este și hungry acum. Doamne, toate misiunile de dată. Bine. Hai să vedem. Oh my god. Oh my god. Oh, a beaver. Este ok beaver. Mă așteptam să văd ceva mai slab din Crackhead, dar mi-a picat un beaver. Este ok. În fine, cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă n-ați făcut-o, să vă abonați. Eu am Foxenia, iar noi ne vom revedea data viitoare cu un nou videoclip foarte, foarte interesant. Pa!